Dragă suflet stelar, poate că te-ai întrebat de multe ori ce înseamnă cu adevărat curajul. Poate că l-ai asociat cu eroi din povești sau cu gesturi grandioase. Dar curajul, așa cum l-ar descrie sufletul, este mult mai subtil și mai intim. El nu se naște în lipsa fricii, ci tocmai în prezența ei. Gândește-te la un moment din viața ta când ai simțit teamă puternică. Poate înainte să iei o decizie importantă. Poate înainte să spui ceva ce te macină pe dinăuntru. Poate înainte să faci un pas care știai că îți va schimba drumul. În acel moment, nu frica a fost problema, ci felul în care ai ales să răspunzi la ea. Acolo se naște curajul, în acel punct de cumpănă unde mintea îți spune: nu te duce, e periculos, iar sufletul șoptește: du-te, acolo e viața ta. Fără frică, curajul nu ar prinde niciodată viață. Fără prăpastie, nu am simțit ce înseamnă să zbori. Fără întuneric, lumina nu ar fi recunoscută. Trăim într-o lume a dualității și tot ce este măreț, tot ce este maestuos, are nevoie să treacă prin polaritate. Ce este caldul fără frig? Susul fără jos? Ce e lumina fără întuneric? Cum am putea cunoaște bunătatea fără să fi întâlnit vreodată răutatea? Pentru minte, nimic nu există fără opusul său. Ea are nevoie de dovezi palpabile, de repere clare, dar sufletul nu are nevoie de comparații. El știe direct, el simte dincolo de perechile de contrarii. Și totuși, ca să ajungem la scânteia divină din noi, trecem inevitabil prin această lume a minții. Trecem prin frică, prin îndoială, prin nevoia de certitudine. Și în mijlocul acestor contraste, învățăm ce înseamnă curajul. Ți s-a întâmplat vreodată să-ți fie atât de frică, încât corpul să tremure și totuși să faci pasul? Acolo e curajul. Nu în absența tremurului, ci în arderea care se naște din el. Prăpastia e acolo tocmai pentru a învăța să zburăm. Întunericul există tocmai pentru ca lumina să fie recunoscută. Curajul nu e un spectacol exterior, nu e despre aplauze sau imagine. Curajul e mult mai intim. Este decizia de a fi tu însuți, chiar și atunci când lumea ar vrea să porți o mască. Este alegerea de a iubi, chiar și atunci când ai putea să te închizi. Este a spune: ăsta sunt, sau asta simt, chiar și cu riscul de a nu fi înțeles. Pentru mine, curajul e atunci când sufletul conduce, iar mintea se așează în spate. Când în ciuda fricii alegi să mergi înainte, pentru că știi că dincolo de prăpastie te așteaptă o altă viață. Adevăratul curaj este iubirea care trece dincolo de obstacole. Și poate asta e lecția pe care viața
ne-o arată în fiecare zi. Obstacolele nu sunt un dușman, ci doar scena pe care curajul își aprinde lumină. Și astfel, de fiecare dată când pășești prin propria-ți teamă, amintește-ți că nu ești un prizonier al ei, ci un alchimist al luminii. Obstacolele nu sunt ziduri menite să te oprească, ci porți care se deschid doar în fața celui ce are curajul să bată. Adevăratul curaj nu învinge frica, ci o transformă în aripi. Iar tu, suflet stelar, nu ești aici să învingi viața, ci să o lași să te învețe cum e să zbori. Cu iubire mă înclin pentru tot ce-am ales să fim.